Okuma Obsidian este mulneta care intră sub lupă și în cele ce urmează vom vedea cui se potrivește și cui nu. Se potrivește pescarilor care doresc cea mai avansată mulnetă de crap produsă de Okuma la acest moment, care preferă mulnetele complet negre, de aici și numele de la roca vulcanică de culoare neagră și, bineînțeles, sunt dispuși să plătească pentru tot ce include și oferă Obsidian. Iar și fără să știm detaliile tehnice de cum punem mâna pe ea și o învârtim, ne dăm seama că am dat banii pe o mulinetă premium. Pescuit lansat la distanțe extreme sau plantat cu fire groase la 100 de metri, datorită capacității tamburilor long cast mărimea 12.000 și reducțiilor de 8.000 și 1.500, putem folosi mulineta în ambele situații, fără să risipim firul principal. Am zis tamburilor la plural, deoarece vine cu tambur de rezervă, identic cu cel principal. O mențiune legată de mărimea tamburului. Toate aceste valori de ordinul miilor nu sunt ceva standard, ci mai degrabă reprezintă convenția de notație aleasă de producător. Asta înseamnă că, pentru a avea imaginea reală, trebuie să ne uităm la cât fir încape pe tambur când comparăm mulinete de mărimi diferite, mai ales dacă nu sunt de la același producător. Încă o mențiune. Cei care au vizionat deja materialul despre Okuma Fly Surf vor constata că, la nivel constructiv, materiale și tehnologii, Obsidian și Fly Surf sunt identice. Principalele diferențe dintre cele două fiind de ordin estetic și la numărul și capacitatea tamburilor, respectiv cât de adânci sunt. Prin urmare, oricare dintre tamburi se potrivește la oricare dintre cele două mulinete. Tamburii de la Obsidian sunt ușori, din aluminiu, au 35 de mm lungime, măsurată din fustă în buză, zona unde se așează firul, au două clipsuri metalice cu arc, care protejează linia principală când pescuim cu firul în clips, și au garnitură în partea de sus, care protejează șaibele de carbon ale frânei de pătrunderea apei și murdăriei. Datorită șaibelor de carbon și bucșei metalice din fluture, frâna este precisă și rapidă, cu forță de frânare de 18 kg. Continuând de la fluture spre partea din spate, ajungem la pick-up. Fiind gros și solid, mulineta câștigă la rigiditate. Totodată, fiind dintr-o singură bucată, firul alunecă și ajunge mai repede pe galet, scăzând riscul încurcării după lansare. Înainte să lansăm, când deschidem pick-up-ul, vom constata că rotorul se blochează în poziția de lansare. Astfel, se elimină riscul ca pick-up-ul să se închidă accidental la aruncările în forță, putând duce la ruperea firului sau chiar lansetei. Las galetul pentru când voi ajunge la rulmenți și spun că rotorul și corpul mulinetei sunt dintr-un carbon compozit numit C40X, material care vine cu 3 avantaje importante. Primul, fiind ușor, se reduce greutatea totală a mulinetei, ceea ce ne ajută în lansare și drill. Al doilea, având rigiditate crescută, mulineta se simte bine închegată și, al treilea, rezistența la coroziune prelungește durata de viață a mulinetei. Încă ceva la rotor. Când se învârte repede, datorită acestei fante care înseamnă și greutate mai mică, se creează un flux de aer care usucă mulineta, reducându-se riscul corodării. Risc redus este și ca linia principală să intre sub tambur, firul fiind împiedicat de fusta de plastic care culisează pe brațele rotorului. Manivela. Se termină cu mânerul ergonomic în forma literei T. Este ușoară, construită din aluminiu și se înfiletează direct în pinionul principal. Astfel, forța noastră se transmite integral angrenajelor și totodată se reduc jocurile, mulineta simțindu-se solidă. Pe partea opusă manivelei avem un orificiu cu capac, prin intermediul căruia putem gresa sumar angrenajele. 2 picături de ulei special pentru mulinete sunt suficiente la 2-3 partide. Similar, la galet, articulațiile pick-up-ului, manivelă și mâner. Atenție! A nu se confunda cu operația de mentenanță făcută de cineva cu experiență, demontând mulineta, verificând, curățând și gresând componentele. Am ajuns la interior, unde rulmenții sunt printre cele mai de interes caracteristici. Totuși, primii pe care îi menționez nu se află înăuntru, ci sunt cei 2 de sub galet, care reduc răsucirea liniei principale și scad frecarea când firul iese pe galet. Un element important la galet. Este acoperit cu un strat diamantat. Cu ce ne ajută stratul de diamant?
frecare mai mică între fir și galet, viață mai lungă pentru fir. Viață mai lungă și pentru galet, nefiind afectat de coroziune sau firele subțiri, nici chiar textile. Tot la exterior sunt și cei doi de la axul mânerului. La interior avem așa: doi pe pinionul principal sau conducător, drive gear în engleză, și doi care susțin pinionul condus sau de pe ax, pinion gear în engleză. Întrerup numărarea rulmenților pentru a spune că interiorul pinionului condus a fost adâncit pe o zonă mare, devenind mai ușor și reducându-se frecarea și contactul cu axul principal. Și că tot am zis de el, axul e din aluminiu aerospațial, material cu două avantaje importante: foarte rezistent și ușor în același timp. Înapoi la rulmenți. Ultimul pe bile, al 9-lea, este pe Ormshaft. Rulmentul ajută la stabilitatea angrenajelor, iar Ormshaftul și pinioanele de multiplicatoare fac ca tamburul să fie umplut uniform cu oscilație lentă, firul așezându-se drept pe toată lungimea. Însă, dacă vrem ca firul să aibă conicitate normală, mai mult spre fustă, mai puțin spre buză sau inversă, avem și aibe în cutie cu care putem face asta, adăugându-le sau eliminându-le de sub tambur. Spirele fiind bobinate, compact și uniform, se reduc atât frecarea dintre ele când ies de pe tambur, cât și riscul formării perucilor. Și forma buzei ajută la asta, cu influență pozitivă asupra distanței și preciziei lanseurilor. Al 10-lea rulment, cel de antiretur, este pe role. Acționând butonul de antiretur, blocăm unul dintre sensurile de rotație ale rotorului, ajutându-ne să înțepăm și să facem drill-ul în siguranță. Înainte să închei, mai spun că, datorită greutății reduse, capacității și dimensiunii tamburilor, reducțiilor, raportului de recuperare și așezării firului, mulineta este potrivită și pentru plantat și pentru pescuit lansat, cât de departe ne permit tehnica și lanseta. Și, datorită modului fluid în care rulează, materialelor, componentelor și frânei, n-ar trebui să avem emoții în drill-urile cu peștii capital sau să ne doară mâna recuperând montura plantată la sute de metri. Gata! Am luat lupa de pe Okuma Obsidian. Pescarii care sunt încă nesiguri dacă li se potrivește această mulinetă pot adresa întrebări fie mai jos în secțiunea de comentarii, fie în pagina produsului.